Salutare și bine vă regăsi la un nou episod pe canal. Data asta vreau să fac o promovare. Prietenul meu, Cristian, am învățat să filmeze, să posteze și a apăsat și el câteva. Asta e postat de mine și astăzi mai vechi. N-am fost eu la el, n-am învățat, dar n-am mai postat nimic, nu știu de ce. Dar o să posteze, vă asigur eu că o să posteze. Uite, are 4 abonați, m-am abonat și eu. Nu știu ce avea 3 înainte, dar i-am dat un refresh. Așa. Ok, vedeți, are 4 abonați. Dați-i voi acolo un subscribe să facă 7 abonați. 7 abonați. Vă promit un episod super special. M-am gândit deja la ceva, dar o să vedeți voi. O să vedeți voi. Chiar o să vedeți. Dacă nu, vă spun în comentarii. Nu știu ce s-a întâmplat. În fine. Da, vreau să facă și el 7 abonați. Să-i fac așa o surpriză. Și, da. Ok, vreau să vă prezint canalul. Hai să vă închei și în această scurtă promovare. La revedere!